și la un episod de Free Fire astăzi. Ne mai trebuie foarte puțină experiență și vom ajunge la level 50. Dar hai că și ne merge să vedem. Uitați că ne mai trebuie foarte puțin. 43 experiență, adică după calculele mele matematice, așa, și eu zic că dacă în acest mes, sigur, voi face level 50, de-abia aștept. Și hai să vedem. Nu uitați voi acolo de un like, un subscribe și un follow pe Instagram, Mădălin Riciu. M-ar ajuta extrem un follow să facem și noi 100 luna aceasta, Doamne ajută. Ne mai trebuie vreo 60 ceva de follow-uri de următor, cum pe spune. Mergem direct în zona albastru. Sunt foarte curios ce sunt de la level 50. Și scrieți-mi în comentarii acolo ce level aveți. Sunt foarte curios. Dacă vă place, doar să vă uitați, adică să nu vă jucați, adică nu vă mai jucați Free Fire. Nu știu. Scrieți acolo în comentarii. Mergem direct în zona albastru. De ce nu dacă da? Băi, spalmiere, este aici, nu știam. Hai că da. Hai că era să cad fix în palmierii vieții. Deci dacă mă aterizam acolo, cred că rămâneam în 50 HP. O să mă lutez și puritoare direct, mamă. O să mă lutez și încerc să mă duc pe player să facem și noi ceva chilianes kill-uri acolo, că de ce nu? Dacă da. Dar voi să nu veniți pe mine viețile mele. Să și pe mine să găsesc o armă bună. Păritoare, e bună păritoarea, dar cum vă știu eu că voi visați cu torgoane cu de-alea, mi-e cam frică. Sincer să mă duc pe ei. Hai că și avem loc să mai luăm ceva. Dați puțin să dau joc mai tare. Stați că-i speria tare acum, nu? Dacă cam așa sperie. Băi, dar nu mai am loc de nimica. Stați puțin. Că virgule căutăm bani. Eu și noi în ghestan. Haide. Hai că avem și noi loc. Avem ghestan de 2. Uite, dar în zona albastră îmi găsesc și eu un ghestan de 3, că te naibii. Nu are cum. Uite, mă, bine, mă. Da, și cam slab aici în zona albastră, adică mă așteptam mai la multe, așa. Bă, du-te, naibii! Am lăsat speaker, doamne. Stați, cam player, mamă, cu ce naibii tragi viața mea? Viața mea, hai la apropiere, că am pus și 10 gluri. Adică n-am pus 10 gluri, mai bine spus. Să stăm și noi pe aici, să ajungem să ne luăm arma de distanță. Deci nu prost de rău de tot, eu îmi las armă de apropiere. Ia uite. Salut, viața mea! Nu
poate i-am făcut level 50. Am luat și minus. Da, mai jucăm și mâine. Băi, du-te-ne. Bine, mă, da, am făcut level 50. Să mor pe ea și mi-a dat, bă, 10 de astea. Da. Hai să ne scriu și repede un meci la Lone Wolf. Pentru că 5 minute a durat acest meci mirobolant. Acel meci, mă zic. Scriu un meci la Lone Wolf. 1 sau 2. Cum se vede aici? Nu. Prost ca noapte. Ai, bravo viața, ai ales a meme, bravo ție. Ți-aș puțin. Stai viață, nu da, ce meme-ul tău. A venit, mamă, tot încărcătorul, nu-i așa viață, da, tot încărcătorul, știu. Nu că tu dai tot încărcătorul și capa ta. Băi, și-am avut și ținta, adică nu se pune să rău. Băi, Don, și apa ta, Dore. Tot încărcătorul, Done, nu-i așa? Băi, tu ți AVM-ul vieții. Cred că o să mă jure. Aș pleca. Băi! Băi, frate, dar să dă tot încărcătorul pe MP5, tu-ți ceapa ta. Ei, las că vezi tu acum. Tu joci cu mine metoda tot încărcătorul, ce? Am luat 10 de astea aici. E sigur, e jos. Unde s-a pus jos, da, pida. Se putea? Ia uite-l. Băi! Tu și-a dat cu speed-ul tău, băi! Fia în live, mă bate ăsta de bronzar. De bronzar, da. A vorbit Gabi al vostru. Ni se vorbesc, nu mai știu, Doamne, Gabi. Mă pomenește Gabi. Șapa ta ea. Păi da, hai, nu încoace, chiar nu încoace. Ia o las văzut? Opa. Cum n-ai mă? Asta viața i-am dat și acolo. Doamne, n-are cum, ăsta are hack. Hack direct, ce să mă... Ce-am făcut? What is this? Ia să mărim noi pe clasic. Așa. Băi, ia vină cu așa. Eu am zis că nu mai joc cu shotgun, dar mă joc acum că trebuie. Băi, tu Sonia! Băi! Tu, Sonia! Ăsta are hack de laibii. Hack, direct, hai că mai jucăm un meci. Că nu m-am enervat, n-are cum. Mai dăm un off mare. Eu mă gândeam că facem 4 egal, că nu știu ce, că jucăm până să înceapă meciul. Când colo mi-au bătaie la 0 de la prânzarul ăsta. Nu mă interesează direct cu tot golul. Viața mea nu știu dacă ai tu, dacă ești tu hacker, dacă ești frate cu ăla, dar tot încărcătorul. Ți-l dau cu tot golul. Ia uite-l. Tu șapat. Bine, mă, ai că și, da. E mai paralel, cred, cu jocul, băiatul. Să moare John Cena, de asta nu i-a fecat. Ai Sonia, Doamne, te rog. Ai, că n-are Sonia. Că făceam damage pe el, înțelegi? Dar acum mi-au femeie.
Dar n-aleg eu. Doamne, te rog din toată inima să aleagă jocul AVM-ul. Bă, alegeți AVM-ul sau SVD-ul. Cât de mult faci o damage pe el. Sau o să fie ultimul match. Uitați să vă dacă am baterie. Băi, ce ales jocul ăsta. Ce-o da mai mult în cap? Adică cât o da în cap? Vector sau shotgun, nu știu care să dau. Ia, dăm prima oară cu vector. Bă, nu, ce prosesc. S-a dat bine la vestă, bă. Vector. Stai, nu fac, că i-am dat la mens și i-am dat la de heroic. Sau l-a chemat Mike să ia pe canetul. Și acum să fac 4-0 și să revină ăla. Într-un fel. Da, nu știu ce a dat mai mult. Sau care. Dar să ziceți-mi voi în comentarii acolo. Avem meme-au. Dar păcat că e acum mai la final. Ăsta mi-l iau. Am să vedeți acum hacker. Sau cu cuții. N-avem cuții tot. Vreau să dau cu cuțitul, adică să dau cu cuțitul. Viața mea nu știu unde ești, dar te pupoi. Hai că e sus. Ia uite-l. Vedeți ia cap. Bine, mamă, ce cap mi-a dat. Ia uite așa acolo sus. Da, și cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Madalin. V-am pupat de nu vă vedeți. Ceau, mă!